Bun găsit la ediție specială, sunt Ciprian Jașcu. În această seară discutăm despre proiecte în desfășurare în localitatea Gălățeanu-Tulucești. Invitatul meu este primarul din Tulucești, domnul Petrică Bratu. Bună seara, bine ați venit la noi. Bună seara dumneavoastră și invitaților dumneavoastră. Aș vrea să... Invitaților și telespectatorilor, în primul rând, că asta e... Mulțumim. Acum să vedem cu ce vești veniți pentru gălățeni și pentru locuitorii din Tulucești. Zic și pentru gălățeni, pentru că sunt mulți dintre gălățeni care au început să migreze așa spre localitatea noastră. Cu ce atrageți acolo? E adevărat, localitatea, comuna Tulucești, cu toate cele 3 sate componente, e o atracție, în primul rând, pentru locuitorii municipiului Galați, în primul rând, prin utilitățile de care dispunem. Utilitățile și infrastructura care am dezvoltat-o și care o dezvoltăm în continuare. Mă refer aici, avem apă doar în cele mai urâte, adică nu cele mai urâte. Cele mai depărtate zone. Nu, avem apă aproape peste tot. Vara, când e secetă cumplită, să spunem că mai apar anumite zone unde la ora de vârf de seară rămân oamenii, eu știu, o jumătate de oră fără apă. În rest, putem asigura apă non-stop la aproape toată populația. N-ați avut, ca îmi fac eu paranteză, probleme vara? În ce am înțeles, oamenii mai udă cu apa? De asta vă spuneam, având în vedere orele de vârf, atunci consumul e mai mare. După ora 17, când oamenii vin de la servicii, se mai răcorește vara și atunci ei mai și irigă și... Mai e și cu furtunul la unul. Mai udă și trotuarul ca să mai răcorească și atunci mai scade presiunea, dar nu rămân fără apă decât foarte, foarte puțin și foarte rar. E mai scumpă apa la dumneavoastră decât la Galați? Nu e mai scumpă. Din nefericire, noi am mărit prețul începând cu 1 decembrie. E o dublare a prețului, dar trebuie totuși să ținem cont că acest preț îl practicăm din 2018. Deci, efectiv, noi avem organizat serviciul de apă printr-o societate comercială, capital al Consiliului Local. Efectiv, era la limita de supraviețuire. Dacă nu măream prețul, știm cu toții că, în primul rând, energia electrică, nu că s-a dublat din 2018 până astăzi, poate chiar a crescut de mai mult de 3 ori. Am reușit până anul ăsta să o ținem, dar eram la limita de sufocare și am fost nevoiți să facem o mărire de preț. Toate astea mergeți mai jos ca preț? Păi cam cu 60% mai puțin decât municipiul Galați. Mă mut și eu la Tulucești atunci. Dar canalizare aveți peste tot? Canalizare nu. Avem undeva la 50% din locuințele din cele 3 sate. În schimb, am promovat încă de anul trecut, din decembrie, un proiect de 40 de milioane de lei, deci vreo 10 milioane de euro. A fost depus prin PNRR. Din câte știm noi, așa cum l-am scris și l-am creionat, avem un punctaj foarte mare. Am mai ținut legătura cu Ministerul Mediului, cel care gestionează PNRR-ul pe canalizări. Se pare că în luna decembrie vom afla, nu că vom afla, sigur vom fi câștigători ai finanțării. Și mai mult decât atât, un lucru foarte bun, noi am organizat licitația pentru lucrări, deja știm cine va face lucrarea, a fost o licitație cu clauză suspensivă, în momentul în care am semnat contractul de finanțare, într-o săptămână dăm ordinul de începere a lucrărilor și deci vom putea foarte repede să absorbim acei bani de la Uniunea Europeană. Ne-am mișcat foarte bine. Canalizarea e prioritatea 0. Bun, avem multe priorități, dar am mers în stil gospodăresc. Până nu am avut toate utilitățile în drumul respectiv, nu am mers să asfaltăm. Nu. Păi da. Avem un proiect pe asfaltare de 8,5 km pe programul Angel Saligny, programul guvernamental. În schimb, din cei 8,5 km care urmează să fie asfaltați, 3,5 au canalizare, restul urmează să... Am început deja lucrările pe cei 3,5 km, o să așteptăm să realizăm canalizarea, după care asfaltăm și cele... Asta e o mică inginerie, să spun așa. Dar mi se pare undeva că e o chestie normală. De ce să ne batem joc de bani? Știți foarte bine că în momentul... Am un singur drum în Comuna Tulucești unde canalizarea s-a realizat după asfaltare. Avem tot timpul probleme.
Nu se poate compacta terenul așa de bine și nu e ok. Deci lăsăm din momentul, am realizat canalizarea, cel puțin 6 luni trebuie să așezi pământul, se compactează atât de către firma care va efectua lucrarea, cât și natural, după care trecem la asfaltare. Aveți, eu știu, reclamații de la populația Domnule, nu ne faceți, ne creați disconfort. Care este starea la o comună mare nu poți să mulțumești deodată pe toată lumea. Am răspuns chiar la o sesizare, cineva care nu dăm nume, nu dăm stradă, dar efectiv de la casa lui și până la prima stradă cu asfalt are 50 de metri. Da? Deci, practic, oamenii trebuie să înțeleagă. Noi am luat-o gradual pe străzile principale, pe care circulă și cei de pe străzile secundare. Adică, până la urmă, că asta le-am explicat și oamenii au înțeles. Ne ghiță. Dar gândește-te că dacă nu realizam asfaltul pe strada asta, mata aveai de mers până la drumul național, ca să mergi pe oraș, aveai de mers 2 km pe drum, nu pe noroi, că le aveam pietruite drumurile. Dar zic, acum e 50 de metri. Nu e bine? Păi că ai dreptate, e bine. Păi haideți să avem răbdare. Adică Comuna Tolocești e o comună mare. Avem vreo 60 de kilometri de drumuri. Gândiți-vă că proiectele și programele, atât naționale cât și pe fonduri europene, sunt limitate valoric. Deci, pe Anghel Saligny, spuneam, realizăm 8,5 km. Am fi avut nevoie de mai mult. Dar mai pregătim, depunem pe AFIR acum încă un proiect pentru 4,5 km de drumuri asfaltate. Ușor, ușor o să ajungem să realizăm și acest confort mai la toată lumea. Păi, e normal. Ideea e că mie mi se pare cumva, nu știu neapărat, dar poate chiar ciudat, faptul că ați reușit să vă mișcați cu licitația, cu tot, adică să le aveți practic în prag și doar îi dați drumul, că de obicei durează mult fiecare etapă. Deci dacă am sta și am începe procedurile în momentul în care am semnat contractul de finanțare, am mai pierde încă cel puțin 6 luni până la începerea efectivă a lucrărilor. De asta am căutat undeva acolo, cel puțin pe lucrările foarte importante pentru comunitate, să avem un pas înainte. Să organizăm licitația în momentul în care am semnat contractul de finanțare, să dăm drumul la lucrări. Permite și legislația acest lucru. De asta, că am mai discutat cu primar și nu mai stat să vedem cu saci în car, cumva, dar zic, pierdeți timp, asta spuneam și eu, sau cine știe să mai întâmplă. Nu știu că mai contestă unul, mai face altul, adică... Păi, tocmai aici e problema, că în momentul în care ai început procedura, te trezești cu vreo contestație și posibil să pierzi și finanțarea. Deci dacă mergi în instanță să te judeci, poate să treacă și 3 ani din momentul în care ai început să organizezi licitația și atunci chiar ai pierdut finanțarea și e păcat. E bine că ați prins, să spunem... Avem și un pic de experiență acum. Am 15 ani de primărie, adică dacă am și o echipă bună la comună cu care lucrez, suntem o echipă care ne completăm cu toții, mă implic și personal și avem grijă să... Păi, dar trebuie că dacă nu sunteți acolo pe teren cu mine, clar. Nu se mișcă. Câte proiecte aveți în desfășurare acum? Deci sunt cam 14 proiecte astăzi, mai sunt deja proiecte pe care așteptăm să fie făcute evaluarea de către finanțator. Stăm bine. Deci am finalizat luna trecută o școală modernă la nivelul satului Tolocești, o școală mare cu 2 etaje, ultramodernă. Am realizat bine, acum vreo 3 ani în urmă, o grădiniță nouă la Șivița. Când faceți o creșă, când aveți tineret acolo? Păi creșă aici, deci noi investim foarte mult în învățământ. Nu mai spun că avem proiecte și cu dotări pentru școlile existente. Mai avem un proiect, e adevărat, mai micuț, dar pentru grădinița din Tolocești e foarte suficient pentru a schimba mobilierul la grădiniță. Iar vis-a-vis de creșă, avem pe PNRR o creșă, bine, e un contract încheiat între PNRR, Unitatea de Management, Compania Națională de Investiții și Comuna Tolocești. Săptămâna trecută am avut o vizită în teren de la Compania Națională de Investiții. Ni s-a promis că, nu că s-a promis, ni s-a comunicat, practic, da? Licitația a fost organizată, finalizată, săptămâna asta urma să se semneze contractul de lucrări. Așa că e proiectare și execuție.
Practic că vine iarna, e bine, adică în 3 luni, 4 luni de zile o să fie realizat proiectul tehnic, abia îl realizează în tihnă și rezolvă toate problemele locului, iar din primăvară, când se face timpul bun, se va începe... Asta e un lucru bun pentru că partea cu creștere e... Am căutat, e în satul Tulucești, în schimb e la ieșirea din satul Tulucești, undeva să fie un acces facil și pentru locuitorii din Tătarca și Șivița. Da, pentru elevi aveți transport, microbuze de transport? Da, noi avem 2 școli, una în Tulucești, una în Șivița. Acum, iar vis-a-vis de școli, suntem în faza de evaluare a licitațiilor. La Șivița era o școală cu un etaj. Am organizat licitația, că avem o finanțare asigurată prin Administrația Fondului de Mediu pentru creșterea eficientizării energetice. Deci, practic, se schimbă tot. De la acoperiș, tâmplărie, instalații electrică și modul de încălzire. Va fi cu alte cuvinte, o renovare generală. Deci rezolvăm problema. În Tătarca nu mai avem școală, în schimb copiii din satul Tătarca, cel mai mic sat al Comunei Tulucești, sunt transportați către școlile din Șivița. Da. Avem 2 microbuze. Noi sperăm că ne-am înscris și la Consiliul Județului. E un proiect mai amplu prin care vom lua și microbuze electrice. Deja țintiți mai... Păi trebuie să protejăm și natura, nu? E un lucru bun acum, da, știu că mai sunt încercări și prin alte localități. Acum știți, da, e vorba aia. Dacă cerci, ai 2 șanse. Dacă stai așa și nu mai aștepți ca să vină de la alții să te roage, undeva e mai greu. Da, corect. Cum stați cu colectarea deșeurilor, gunoiului menajer? Gunoiul menajer, noi avem un serviciu propriu, avem mașina proprie, așteptăm, în schimb, e o mașină care are o anumită vechime, am luat un SH și n-am avut mașină nouă, noi am dotat fiecare gospodărie câte o pubelă, așteptăm să fie finalizat proiectul Consiliului Județului cu Ecoservo, prin care știm cu toții că pe lângă depozite și stații de sortare sau ce mai e la Valea Mărului sau mai sunt cele stații de transfer, să fie organizată și activitatea de colectare a deșeurilor din mediul rural. Mai aveți o platformă de gunoi? Nu, platformele sunt desființate. Noi avem un mare noroc față de alți colegi care sunt un pic mai departe de municipiul Galați, că suntem arundați încă gropii de gunoi de la Galați. Deci la Ecosal. Nu mai aveți platformă, da? Și au mai păstrat oamenii obiceiul de a mai duce pe câmp? Oamenii mai duc. Avem poliția locală, îi mai urmărim, îi mai certăm, îi mai sancționăm. I-am educat, să știți că ușor juntem pe drumul cel bun și din punct de vedere al deșeurilor. Ce am mai discutat cu colegii de noastre din județ, spuneau, e problema că în pubela aia oamenii mai pun și alte... E adevărat. Noi am organizat undeva la 2-3 străzi câte un țarc pentru peturi și materiale plastice. Le-am dat saci pentru alt tip de gunoi față de deșeu. Bun, le-am interzis undeva sacii, în primul rând, pentru resturile vegetale. Resturile vegetale le recoltăm nu cu mașina de gunoi, ci cu tractorul. Și alea le ducem undeva într-o platformă, pentru că resturile vegetale alea... compost. Exact, se vor transforma într-un... Au intrat... Au intrat. Mai greu, mai sunt care... Da, ușor... Știți cum e, dacă nu iei gunoiul, dacă ai trecut pe lângă el și am învățat băieții să deschidă capacul la pubelă, să se uite și în momentul în care constată că e ceva care nu trebuie pus în acea pubelă, nu-l ridică. Și atunci, ușor... Atunci sună la privat. Ce să facem? Asta este, luați gunoi, să supără. Oamenii sunt înțelegători. Suntem o comună de oameni civilizați. Asta e un lucru bun. Acum, la distanța de 15 km de municipiul Galați, adică deja vorbim de o suburbie, adică pretențiile sunt urbane, dar și
modul de comportament, să știți Eu m-am întâlnit cu un cunoscut care îmi spune, măi, mi-am luat o casă la Tulucești. Da. Păi zic, bă, de ce la Tulucești? Sau Da. Și a zis, băi, e bine, e aer curat, mi-am făcut ce-mi trebuie, mi-am văzut apartamentul în Galați și fac naveta. Mă zic, bă, dar tu zilnic mergi? Da, n-am nicio treabă. Soția lui vine cu mașinile astea, cursele astea. Da, trec foarte mult. Ea pleacă mai târziu la serviciu, eu pleacă dimineața cu mașina. Zic, mă, dar și a spus, e ok, aer curat, e altfel. Adică e bine și... Deci, acolo depinde și unde lucrează persoana respectivă, că mai puțin faci de la Tulucești până în bariera Traian decât din 21 până în bariera Traian, adică la orele de vârf. Da, și asta e adevărat. Da. Nu zic exact. Sunt perioade în care zici că ești în București. Da, bine, sper să nu fie așa mult că ești. Vin gălățenii la Tulucești. Bun, este un caz, îl cunosc eu, dar mea asta trebuie... E cartierul nou, s-a dezvoltat foarte bine, bun, au fost vetrele vândute, noi am mai alocat tinerilor căsătoriți, bun, celor până în 35 de ani. Am avut vreo cam 40 de vetre, le-am oferit gratuit pentru construire de locuințe. Bine, asta s-a întâmplat acum 5 ani, chiar în ședința de sfârșit de luna trecută. Am fost nevoiți pentru faptul că circa 15 nu și-au construit. Am revocat hotărârile de Consiliu, urmând să începem procedura. E o procedură pe care trebuie să o urmăm, să o respectăm, să o aprobăm în Consiliu. Obligați, practic, în timp de un an de zile ei trebuia să-și construiască, să înceapă măcar construirea casei. Da. Din păcate... Tu ceri teren, bun, stai 5 ani, înseamnă că n-aveai nevoie. Vedeți că e și, adică majoritatea au la poartă apă, gaz, canalizare și asfalt acum. E și terenul gratis. Deci, dacă... Păi nu, asta e, de ce zic, asta e mană cerească pentru cineva care vrea. Bine, au depus cereri și câteva familii care n-au nicio posibilitate materială. Și atunci, eu i-am întrebat, dar zic, voi aveți cu ce să faceți casă? Vând, cine știe. Păi, dar n-au cum să vândă. Bun, singura modalitate prin care se putea vinde vatara respectivă era realizarea casei, că au fost câteva cazuri. Au construit casa, da? Au solicitat cumpărarea terenului de la primărie. El e gratis pe perioada construcției, dar dacă vrei să fii proprietar, solici și se poate cumpăra. Și atunci faci ce vrei cu el. Probabil s-or fi gândit ce azi. Cine știe cum e legea, nu erau foarte informați, lasă să o luăm să fie acolo, noi avem o casă mai validă. Da, vedeți că ei n-au un act că sunt proprietari. Ei sunt persoane care pot folosi terenul ăla gratis, dar atât. Da. E un fel de concesiune. Bine, nu e concesiune. Concesiunea știți că e pe bani. Deci, efectiv, ei au avut posibilitatea să construiască fără să plătească nimic. De scos sau v-ați mai identificat? Nu mai avem altă zonă, dar vetrele pe care le-am revocat, urmează să le atribuim tot în aceleași condiții, adică tot celor până în 35 de ani. Se vând case, știu, bătrânești, au decedat cei care au acolo copii spăcați. De singurele case care au mai rămas, așa să zicem, mai părăginite prin Tulucești, sunt casele unde nu se înțeleg moștenitorii la dezbatere, știți? În rest, nu există casă care să fie scoasă la vânzare și să rămână nevândută. Deci, nu există așa ceva. Asta înseamnă că are potențial. Da, comuna are potențial. Se vehiculează variante de stațiune turistică a Tuluceștiului. Despre ce e vorba? Deci noi am obținut statutul de stațiune turistică de interes local în 2019, dacă nu mă înșel. Păi suntem singura stațiune turistică de interes local din județul Galați și acum vă spunem și de ce. În primul rând, pădurea Gărboavele, administrată de Consiliul Județului, e pe teritoriul administrativ al Comunei Tulucești. Da? Deci, acum să nu uităm investițiile majore realizate de domnul președinte Fotea și de Consiliul Județului în pădurea Gărboavele. Și pe lângă pădurea Gărboavele, da? Adică modernizarea drumului județean, vorbim acolo de grădina zoologică, muzeele care sunt, Parcul Aventura, mai sunt și investițiile alea private care vara aduc atâția
turiști, da. Oameni E adevărat că e zonă de turism de weekend mai mult, dar e foarte interesant. Erau cândva taberele școlare. E cam principala atracție pentru turismul de weekend din municipiul Galați. Sunt grătarele construite și puse la dispoziție gratuit de bicicliști, am văzut Păi, deja astăzi am aprobat în Consiliul Local, e un drum care face legătură între Pădurea Gărboavele. Trece peste Valul Traian, deși Valul Traian a adus greutate în obținerea statutului de stațiune turistică de interes local. O să-l punem și în valoare. Am discutat și cu domnul președinte Fotea. Sunt ceva proiecte, linii de finanțare, ori prin programul operațional regional, ori pe programul transfrontalier. Să vedem acum cine aplică. Comuna sau Consiliul Județului. Important este că... Să facem ceva pentru Galați, pentru... Bun, acum lăsăm la o parte partea administrativă și munca noastră de primar. Dacă toți sunteți prezent în platourile noastre, trebuie să vă întreb ceva, o curiozitate și personală și nu numai, și a câțiva prieteni. De unde a pornit ideea? Câțiva colaboratori de-a noștri au plecat săptămâna trecută în Republica Moldova, domnule, hai la Crama, la Cricova. Da. E frumos acolo, e degustare de vinuri, e pentru asta au mers. Și zic, bine, dar știu acum că există și Crama Brad. Și acum, dacă tot sunteți stațiune turistică, pe când o cramă deschisă, accesibilă gălățenilor pentru variante de astea de degustare. Deci, crama e deschisă, e adevărat, a fost campania de recoltare, de vinificație. Din fericire, e o investiție de suflet. Eu sunt asociat împreună cu frații mei, deci suntem 3 frați. E o afacere de familie și lucrăm efectiv cu membrii familiei, nepotul, băiatul fratelui cel mai mare, el e șeful cramei, enologul, are studii de specialitate. O am pe fiica mea care, bun, ea a terminat farmacia, face și doctoratul, dar e foarte pasionată de marketing, adică inclusiv activitățile de producere și de promovare și chiar de vânzări sunt realizate de către familie. Soția vine din port, n-are nicio... avem un magazin în Galați. V-am spus, e o investiție de suflet de unde a pornit. Tata a fost șef de fermă o viață, pe timpuri, până la Revoluție, când viile au fost retrocedate și s-a ales praful de ele, da? Noi efectiv am trăit în vie. Și de aici pasiunea pentru vie. Acum am profitat de fondurile europene și am realizat o plantație modernă, pe care, unde am instalat inclusiv un sistem de irigare prin picurare. Să știți că în zona noastră e o mare problemă cu apa. Dacă privim afară, deci sunt mai bine de 2 luni de când n-a plouat, decât foarte, foarte puțin. Deci culturile agricole sunt deja în pericol. Prin picurare. Și, bun, la fel, văzând oportunitățile create de fondurile europene, am realizat și o cramă modernă, zic eu, cea mai modernă cramă și cea mai mare, cramă modernizată din județul Galați. Am avut ambiția, vedeți, Galațiul că am fost șters de pe harta viei. Să știți că la Revoluție, județul Galați era al 2-lea județ din România după Vrancea ca suprafață viticolă. Noi am început, că foarte mulți se miră, avem obținute medalii naționale, adică am avut un vin, avem o gamă Traviata, deci o fetească regală care a obținut medalia de aur la 2 competiții. A fost considerat cel mai bun vin al degustării. Toți se miră cu Galați, vin de Galați? Ce e aia? Hai, uite că vinurile de Galați sunt vinuri bune. E adevărat, aici trebuie să utilizăm cei mai buni. Avem și o colaborare, recunoaștem, e domnul Lăcureanu, care e un enolog, e unul dintre cei mai buni din zona de Alumare, care ne oferă consultanță. Foarte bine. Vine săptămânal sau la 2 săptămâni și
cenzurează ce a realizat Sterian, care și el e foarte implicat și o face dintr-o pasiune maximă. Bun. Când se va face o zonă în care, cum spuneam mai să poată veni gălățenii și nu numai, noi mergem la o degustare de vinuri și cu tot ce trebuie exact. Deci noi pe site-ul Cramei avem deja oferte pentru degustări. Încă n-am dezvoltat zona de food, de mâncare, dar am mai apelat la restaurant, adică la diversi colaboratori și dacă oamenii au vrut ceva anume, le-am putut oferi, chiar dacă n-a fost gătit la noi. Avem un foieșor acum care încă nu e gata. Deci vom fi prezenți și va fi o atracție, deci cei care vor merge în pădurea Gârboavele, necondiționat vor trece și pe la noi. Păi ăsta e un lucru bun. O să mai povestim despre asta și eventual când inaugurați foieșorul, poate cu mare drag. Vedem, pentru că dacă avem la noi în județ așa ceva, de ce să nu vedem și să nu facem cunoscut? De ce nu? Da. Mulțumesc pentru prezența în emisiune. Cam atât pentru astăzi. Rămâneți pe TV Galați. Mulțumesc și eu, toată stima și să ne revedem sănătoși, multă sănătate locuitorilor Comunei Tolocești și tuturor cetățenilor județului Galați, de ce nu? Doamne, să fie sănătate cu mine. O seară bună tuturor!